Șișești, cu cele 7 sate ale sale, este, cred, una din cele mai bogate comune din țară, fără exagerare. Deci, pe ansamblu, în toată comuna, avem 17 monumente istorice, înscrise pe lista monumentelor istorice și, nu în ultimul rând, este deținătoarea a 2 monumente de patrimoniu universal. 2 monumente, cel din Biserica de Lemn Sfinții Arhanghel din Șurdești și Biserica de Lemn Sfinții Arhanghel din Plopiș, sunt cele 2 înscrise pe lista UNESCO. Este un lucru de excepție și în același timp, la Șișești avem acest muzeu memorial de importanță națională, Complexul Memorial Vasile Lucaciu. Deci, un lucru absolut deosebit. Dar, în afară de aceste monumente clasate, întreaga comună mai beneficiază de un patrimoniu construit, foarte interesant, patrimoniu vernacular. Sunt încă câteva case vechi și mai ales anexele gospodărești. Când vorbesc de anexele gospodărești, mă gândesc în primul rând la porțile de șură. Mai avem încă foarte multe șuri frumoase în toată această zonă. Alături de asta avem ariile protejate, care sunt pe raza comunității și foarte multe locuri de memorie, foarte multe oameni încă păstrează foarte multe povești legate de diferite locuri. Deci toate acestea se pot constitui între un punct de apel turistic pentru cei care doresc să viziteze zona. Astăzi am fost la Negreia împreună, am văzut acele sculpturi extraordinare realizate de Gavrilă Cusco, meșterul din sat. După câte știu eu, sigur în județul Maramureș nu mai avem o astfel de comunitate, deci dânsul a făcut aceste sculpturi pentru comunitate, este un lucru extraordinar și toate acestea la fel se pot înscrie într-un itinerar cultural. Pe urmă sunt elementele de peisaj cultural. Vedeți unde vă întoarceți în comună, în toate cele 7 sate, veți vedea clăi de fân și dacă vă duceți la Șurdești o să vedeți și clăile de piatră, așa, care sunt la fel elemente de peisaj cultural foarte importante pentru zonă și pentru identitatea culturală a locului. Ar trebui să facem câteva itinerarii culturale și avem pe diverse teme de făcut itinerarii culturale. Mă gândeam astăzi, în timp ce eram pe deal, la sculpturile acelea. Deci, pornind de la sculpturile realizate de mâna omului, am putea porni de aici, de la Șișești, urcăm la Negreia, vizităm toate sculpturile. Gavrilă Cusco mai are și în Vârful Mogo și o altă sculptură și mai are încă câteva. Am putea pe urmă trece pe raza satului Șurdești, la Piatra Roșie și am putea încheia cu clăile de piatră. Deci asta, iată, un itinerar posibil, itinerar foarte ușor de realizat și, desigur, ceea ce turiștii iubesc foarte mult și nu numai turiștii. Deci, la fiecare loc, deci povestea a venit cu poveștile locului. Ori aceste povești încă sunt vii în memoria oamenilor de aici. Deci, aceasta ar fi și nu numai, deci sunt și alte, Pintea Viteazu, avem memorandiștii, să nu uităm că din această comunitate se pleacă mișcarea memorandistă, nu? Avem memorandiști, avem o mulțime de teme, avem Pintea Viteazul, sunt o mulțime de locuri încă legate de memoria lui Pintea Viteazul. Deci, încet, pas cu pas, element cu element, de interes luat și pus frumos pe o hartă, creat itinerarii culturale. Asta ar trebui făcut.
Ne aflăm în casa lui Vasile Lucaciu, în care a locuit între anii 1885-1914. Aici este biblioteca. Cărțile sunt scrise în mai multe limbi. Vasile Lucaciu știu mai multe limbi. Avem ziarele, Tribuna, Observatorul, Gazeta Transilvaniei, ziarele din perioada aceea, Lampa, Birou, toate sunt originale, Gheorghe Pop de Băsești, fotoliu în care a murit Vasile Lucaciu, tablou cu cei 300 de români care a adus memorandumul la Viena în 1892, o vorbă unde să bea ceaiul. Aici era dormitorul, acolo caierul de cânepă, cum se torcea de mult. Femeile torceau. Lăduiul, lada de zestre. Aici avem o grindă care se numește meștergrindă, care scrie în litere chilirice. Această casă preoțească, construită de sătenii din satul Fișești în anul 1857. Satul se numea Fișești fiindcă era pădure de fagi tăiată pe fâșii. După aia s-a dat numele de Șișești. Pe care scriau copiii. Pe o parte era la aritmetică și pe cealaltă parte la limba română. Catedra Învățătorului, Penița Călimara, Penarul, Socotitoarea, tablou cu memorandiștii, tabla, unde este desenat Vasile Lucaciu din 1970. Aici avem fotografii ale familiei Vasile Lucaciu. Vasile Lucaciu la închisoare la Seghedin în 1895. Vasile Lucaciu a mai avut un frate tot preot, Constantin Lucaciu, între anii 1860-1920. Copii după ziarul la Romanii ale migrației românești din Paris în 1918. Din corespondența lui Vasile Lucaciu, scrisori originale și copii din perioada 1881-1891. Decorațiile lui Vasile Lucaciu în Statele Unite ale Americii, din lucrările lui Vasile Lucaciu, Istoria lui Foțiu,
inaugurarea bisericii din Bontăieni. Vasile Lucaciu a construit 4 biserici, biserica din Șișești, Unguraș, Șindreș și Bontăieni, biserici din apropierea Șișeștiului. Ștefan Fișeșteanu, maestru al Peneului și Condeiului, a fost un renumit pictor de biserici din Maramureș. Obiecte folosite de preotul dr. Epaminonda Lucaciu, fiul lui Vasile Lucaciu, care a fost primul preot misionar plecat în Statele Unite ale Americii, care a făcut liturghie în limba română. Se spune că în 1880 și ceva, când au emigrat România în Statele Unite ale Americii, primul preot a fost Epaminonda Lucaciu, fiul lui Vasile Lucaciu. 1905-1921. Biserica românească, Dr. Epaminonda Lucaciu, din Trenton. Spune că ar fi construit mai multe biserici, 6 biserici, 4 le-ar fi terminat. Avem Crucea Bunelor Sfaturi din 1888. Aici se sfătuiau oamenii de mult cu probleme, se împăcau. Biserica din 1043, biserica era atât de mare, se vede cât e gărdulețul. Biserica care a găsit-o Vasile Lucaciu când a venit în Șișești, spunea că biserica era veche și neîncăpătoare, de aceea construiește biserica care este și înmormântată. Și asta era masa din biserică, care era crucea, se săruta crucea. Masa era din piatră.
Aici a mai rămas doar atât un altar. Icoana Preacurata Fecioară Maria cu Isus. Pictura era pe pânză, pictată în ulei. Masa era din piatră. Vă spuneam că avea plin de mulțumiri pe un perete cu mulțumea lumea, de minunile făcute de Preacurata Fecioara Maria cu Isus. Da, aici a fost icoana făcătoare de minuni. Vasile Lucaciu găsește pe o grindă scris în 1043, anul în care a fost construită biserica. Și Mihai Viteazu a trecut pe aici, pe la icoana făcătoare de minuni și s-a rugat în biserică când a plecat spre Praga. Biserica este construită după Bazilica Sfântul Petru de la Roma. E mai mică la scară. În partea dreaptă avem statuie cu Atanasie Angel, mitropolitul din perioada aceea. Și în partea stângă avem statuia Papa Pius al IX-lea. Aici avem o plăcuță scrisă în slove latine: pentru unirea tuturor românilor, Senatul și poporul român din Șișești a pus această placă în anul Domnului 1890. Fiul a săvârșit în 1930, adică Epaminonda Lucaciu, preotul Epaminonda Lucaciu. Pictura e originală, pictura este Calea Crucii, care se face în postul Sfintelor Paști, patimile Domnului. Aici este mormântat Vasile Lucaciu cu soția Paulina și fiul Epaminonda. Partea stângă avem fresca cu familia lui Vasile Lucaciu, cei doi băieți, cele două fete, Vasile Epaminonda, soția Paulina și fiicele Tulia și Verturia. Fresca cu mormântarea lui Vasile Lucaciu se stinge pe 28 noiembrie 1922. De 1 decembrie este adus la Șișești și mormântat, chiar de Ziua Unirii, unde participă Octavian Goga, Ibrăteanu, oamenii satului. Clopotul din 1614, clopot de vreme grea. Când vine vremea grea, clopotul se trage și norii se împrăștie. Aici avem icoana făcătoare de minuni, Preacurata Fecioara Maria cu Isus. Ea de mult se numea Maica Românilor. Se spune că în 1751, când hereticii și barbarii au năvărit asupra bisericii și au vrut să o răpească, atunci brațele le-a amorțit. Ar fi tras cu puștile și n-ar fi vătămat icoana. Misiuni sacre în 1925, 1926, 1936, 1943. Sunt rugăciuni pentru popor, misiuni sacre. Preacurata Fecioara Maria, statuia este adusă de la Roma, numită Vasile Lucaciu, la 1900. Statuia din lemn. Sus avem acolo un scăruș, se numește, unde urcau oamenii de mult. Acolo se poate vedea, scrie: cred într-una sfântă, catolică, apostolică, biserică.
Iată, Șurdeștiul este păstrătorul unuia din cel mai vechi obiceiuri agrare din spațiul românesc. Este vorba de udătoriu. Nota bene, comunitatea a refăcut obiceiul. Comunitatea refăcând obiceiul, Șurdeștiul, după părerea mea, este unul din cele mai frumoase exemple din tot spațiul românesc care se pot da. Deci, au recuperat acest obicei agrar. Primele documente despre acest obicei agrar le avem în țara Hațegului. Acolo, la biserica din Strei Sfânt Giurgiu, este scrijelată o succesiune de pluguri. Deci, practic, este obiceiul agrar care exista în zona aceea în secolul XIV și care în Maramureș noi îl avem în 3 forme. Avem Tâljoa de pe Mara, care s-a transformat într-un festival și s-a păstrat astfel. Avem udătoriu și avem în țara Lăpușului cucăruțul. Din păcate, obiceiul este pe cale de dispariție, fiindcă nu mai e cine să se ocupe să-l performeze mai departe, să-l continue. Șurdeștiul este cazul fericit. Deși obiceiul a fost interzis aici, a fost recuperat, dar nu numai obiceiul a fost recuperat. Recuperând obiceiul, oamenii și-au recuperat costumul tradițional și și-au recuperat, chiar zic eu, chiar și mândria de a fi din Șurdești, de a fi șurdeșteni. Deci, iată un lucru extraordinar de pozitiv în zonă. Au recuperat obiceiurile. Este foarte interesant la Șurdești. De exemplu, în urma unei cercetări am văzut cum în anii 60, 70 până în 80 pierde habitatul tradițional, pierde costumul tradițional și, sigur, au pierdut în primul rând obiceiul. Deci, pierzând obiceiul, încep să piară toate. Ori, prin recuperarea obiceiurilor, la Șurdești e fenomenul invers. Au recuperat costumul tradițional, recuperează obiceiurile tradiționale. Ultima nuntă, nota bene, ultima nuntă tradițională din informațiile noastre la Șurdești a fost în jurul anilor 80. Ori acum câțiva ani am văzut o încercare, deocamdată modestă, dar eu cred că e un început, oricum, de reconstituirea unei nunți tradiționale. Aștept momentul să particip cu toată dragostea la o nuntă tradițională în Șurdești. Deci, este un lucru foarte pozitiv. Și, la fel, și celelalte comunități sunt dispuse la acest exercițiu. Deci, m-ați întrebat care sunt obiceiurile. Sunt foarte multe legate, deci, iată, suntem într-o biserică, mă gândesc de iluminațiile din care sunt în toate satele astea, care sunt extraordinare. Vreau să vă spun că nu peste tot avem același lucru, pentru că nouă ni se par normale, fiindcă le avem, le vedem, dar nu peste tot sunt. Pe urmă, sunt oamenii, sunt încă foarte mulți meșteri care știu să facă câte ceva cu mâinile lor. Sunt sculptori în lemn, sunt meșteri care creează mobilier de grădină la Plopiș, este un meșter. Nota bene, Plopișul a fost cel mai mare centru de lădari din țara Chiarului pe vremuri. Probabil că tânărul de acolo și probabil un pic stimulați oamenii ar fi foarte interesant să se reia acest meșteșug. La Șurdești, de când s-a reluat obiceiul, femeile, sunt mai multe femei în sat care vară, iarnă, primăvară, tot costume tradiționale și zgărdane. Acestea sunt costume populare, lucrate de noi, de mine și de cine mai știe să facă. Și apoi, înainte de Revoluție, s-a folosit obiceiul. Mai de mult, bătrânii purtau cămeși și femeile purtau cămeși. După ce, pe vremea lui Ceaușescu, dintr-o vreme s-a redus, nu mai purta nimeni. Și după Revoluție, cu ocazia udătorului, că la noi se sărbătorește udătorul a doua zi de Paști, fiecare trebuia să fie îmbrăcat în costum popular. Bineînțeles, prima dată cine au avut, mai de mult. După ce au început să-și facă noi. Și acum aproape tot satul are. Acum se mai poartă. Mai eu și în duminici și în sărbători se mai îmbracă acum. Și-au făcut noi și vechi mai puține.
el trandafir și frunză aici, pupi, cum zicem noi. Că, cum să vă mai spun, cum să zic, categoria de vârstă tânără, pentru tineri, ăsta este mai mult. Mai am una acolo de veche, tare, aceea de mult, de socră mea, de mulți ani, aceea pentru mai bătrâni. Așa ai făcut modelul. Uitați. Asta e veche tare. Mai închisă culorile și mai puține flori. Toate-s manual. Toate-s manual. Astea-s barșone, cele dincolo-s gărzi. Nu e așa simplu. Fac și stric și ar mai pun și mai adaug și până iasă bine. Fac pe o hârtie mare, așa, pe o colă de hârtie albă. Acolo fac modelul și apoi îl trec pe asta, după ce, pe cămașă. După ce e făcut corect. Primul lucru fac la un nume din ăsta, un nume. Prima dată îmi iau lemnul de aici și îl desenez cu pixul. Îl desenez, am aici care fac, adică, de exemplu, o literă de pe care fac să fie toate egale, știți? E așa, de exemplu, vă arăt un T. Un T. Și ăsta l-am pus, îl pun pe brațe. Și încep cu o linie. Pe urmă îl măsor și încep să-l fac. Așa. Așa. Pe urmă îi fac, asta e înălțimea, aici îi fac așa și pe urmă îl bag la mindine. Aici. Și cu filistru îl tau. Așa, uitați-vă. Așa. Și pe jos. Și îl tau de tetă. Așa l-am tăiat de tot, ați văzut. Acum aleu de aici și încep să lucru pe el. Îl pun aici. Acum cu alt firesc. Îl scot, îl debitez. E greu, adică trebuie mare răbdare. Și mult. Așa, să poate merge și mai încolo. Multă răbdare de tetului și precizie. Păi, de exemplu, una de asta cu nume îmi ia cam o zi bună, dacă o termin într-o zi. Înțelegeți? Nu. Acum, asta am tăiat așa. Îi fac aici unde trebuie să îi fac introducerea în lemn. Este o grămadă de faze. Numai din salcâm se poate face și din paltin. Că dacă pui în alt fel de lemn, nu iasă bine. No.
Asta l-am făcut până aici. Acum vine cu jmeluit. Te așa frumos. Numai cu mâna. Că cu altceva nu se poate. Tot e manual. A ieșit-o întâi. Și acum am aici, să vă arăt. De exemplu, am stâlpul pe care intră în sticlă. În stâlpul ăsta eu trebuie să-l fac aici așa. Prelucrez cât să intre aici, dar să intre să nu cade, știți? No, de exemplu, a intrat. Și atunci fiecare literă îi fac locul lui și le măsor la ce distanță să vină ca să se vadă frumos. În 97 am rămas în pensie și pensia acum e mică, după ani lucrați, e foarte mică. Și am primit un asm foarte greu, de n-am putut mere 3-4 pași, trebuia să mă țin de ceva. Și am zis că nu pot să fac altceva, să ții animale, să fac ceva, m-am apucat de jucării. No. Și de atunci am început să am făcut, prima dată am făcut scară. Și pe urmă am făcut ăsta de pânătorile, cum se zice la noi, asta. Și pe urmă am început apoi și am zis că hai să încerc să fac porta, am făcut portă. Și mi-am adus aminte de fântânile, cum era mai de mult în loc de cumpăna pe la câț, dar mai mult era pe hotar. Și atunci am început, hai să văd eu o cumpănă cum se face. Cu găleată și cu tăte să meargă frumos, să fie frumoasă. Există, potențial există, foarte. Este o zonă bogată, chiar dacă suntem aproape de comunitățile urbane Baia Sprie și Baia Mare, zona încă este plină de surprize, de bogății, de oameni care știu să facă diverse lucruri și adevărata bogăție a locului, eu cred că sunt oamenii. Ceea ce veți vedea acum este Biserica Greco-Catolică din Dănești, Biserica de Zid, care a fost construită pe la anul 1810. Deci are 200 de ani de existență. Chiar în tinda bisericii, aici unde am intrat, avem niște obiecte frumoase de cult, un crucifix foarte vechi, o cruce ritualică cu care se umbla la sfințirea caselor, îl debobotează. Pe o parte este pictura lui Iisus care se botează în râul Iordanului, iar pe verso este Iisus răstignit. De o parte și de alta se văd soarele și luna, cele două simboluri antropomorfe. Sus este Spiritul Sfânt, iar jos este închipuită moartea. Deci Iisus, botezându-se în râul Iordanului, a călcat moartea, readucând la noi viața, deci cu moartea pe moarte călcând. Aici țesăturile acestea sunt țesături vechi, care au aparținut femeilor din sat, din vremurile de demult, țesături care împodobesc icoanele și crucile. O bogăție aparte a bisericii e partea de iconostas. Vreau prima dată să încep cu registrul de sus. Partea de sus a iconostasului, registrul apostolilor, vedeți că are o încadrare în niște motive florale care specifice doar aici, în zona noastră. Flori, fructe, deci mere, cireșe, gutui, ceea ce este specific zonei noastre.
Partea de sus a iconostasului este o pictură pe lemn care a fost în biserica cealaltă, deci în biserica de lemn. Și ulterior, deci s-a aplicat, deci după ce s-a construit această biserică, s-a aplicat registrului de pictură, care este de dată mai recentă, care este în partea de jos. Picturile de aici, de pe pereți, reprezintă, deci, tot Sfântul Nicolae, Iisus și Preacurata Fecioară Maria, picturi pe lemn, încadrate în acest frumos motiv sculptat al lalelei sau al crinului. Ele au fost realizate, nu se știe că în ce an, din moment ce au fost în cealaltă biserică, cât că parte din ele este și distrusă, dar totuși se mai văd încă unele elemente, unele chipuri care apar așa de frumos și care scot în evidență măestria acelui pictor care le-a pictat în vremea aceea. Aici avem un crucifix din lemn care la bază are motivul pomului vieții. Iisus este de asemenea încadrat între aceste 4 motive florale. Aici avem ușile împărătești care au ca element caracteristic sărbătoarea Bunei Vestiri. De o parte este Iisus, de cealaltă parte Preacurata Fecioară Maria cu pruncul și aceste icoane sunt realizate pe lemn și care au o însemnătate dogmatică pentru ciclul liturgic deosebită. În partea stângă avem pe Sfântul Ierarh Nicolae. Aici avem în cele 2 icoane diaconești, avem arhanghelii Mihail și Gabriel, care sunt protectorii bisericii. Altarul este realizat în stil baroc, deci cu baldachinul specific Bisericii Catolice, iar icoana centrală este încoronarea Preacuratei Fecioare Maria. Această icoană centrală este hramul bisericii, adormirea Preacuratei Fecioare Maria. În spatele altarului avem o icoană foarte veche, care este realizată pe pânză de in, probabil că aia să aibă poate vreo 500 de ani, Pieta. Am încercat să găsesc în arhive, dar s-a pierdut. Nu se știe cine a pus piatra de temelie. Se pare că pe la 1820 era un anume preot Pop Gheorghe. Dar nu se știe dacă el a fost și pe la 1810 sau nu a fost el. Vă aflați în localitatea Cetățele, la Biserica Monument Istoric cu Vioasa Parascheva. Să vă spun întâi câteva cuvinte despre sat. Satul Cetățele este atestat documentar din anul 1411 sub denumirea maghiară de Ghirche Falca. A fost întotdeauna un sat de oameni credincioși,
un sat de oameni harnici și înainte de biserica aceasta a mai existat o bisericuță frumoasă din lemn de stejar, construită undeva pe la mijlocul secolului al XVII-lea, biserică care a fost donată de către locuitorii de aici, inițial în satul Rogoz, și apoi cei din satul Rogoz au donat-o satului Izvoarele sau Bloaja, cum se mai numește și astăzi. Și sigur, acea biserică de lemn se poate vedea și acum. Biserica actuală are același ram, ca și bisericuța de mai înainte, și anume Cuvioasa Parascheva. Biserica aceasta pe care o vedeți este o biserică masivă, construită din piatră, în anul 1794, așa cum rezultă și de pe inscripția de deasupra ușii de la pridvor. Despre construcție vă pot spune că îmbină stilul romanic cu stilul meșterilor locali. Biserica este în formă de navă, acoperișul este foarte interesant, este sigur din șindrilă, este realizat în două ape, turnul iarăși este destul de înalt și realizat după metoda cozii de rândunică, așa cum se numește îmbinarea șindrilei. Cea mai frumoasă piesă, putem spune, din biserică este iconostasul. Iconostasul este realizat din lemn de tei, traforat și apoi sculptat. Se pare că este făcut și pictat icoanele din el de către Ștefan Zugravu din Șișești. În ceea ce privește iconostasul, arată vechimea și statornicia oamenilor de aici în credința ortodoxă, pentru că toate icoanele care le vedeți pe iconostas sunt într-un stil autentic ortodox, inclusiv avem reprezentanți și pe Sfinții Împărați Constantin și Elena de o parte și de alta a iconostasului. În ceea ce privește zidurile, trebuie să vă spun că ele sunt realizate de piatră. Piatră brută, probabil adusă cu boii, sigur, cum era atunci de pe dealurile Cavnicului sau de prin împrejurimi, piatră pe care o puteți vedea și aici pe masa moșilor, cum spunem noi. Chiar pentru aceasta o ținem aici ca amintire în memoria strămoșilor care au construit biserica și din când în când ridicăm aici slujbe de pomenire a ctitorilor adormiți. Piatra, cum am spus, este piatră brută, dimensiunile sunt undeva la 1 metru lungime, 1 metru lățime, 25-30 grosime piatra, astfel că biserica este foarte solidă. Inclusiv dușumeaua este realizată din lespezi de piatră. Nu știu exact, dar cred că aș putea să spun că în ceea ce privește starea de conservare a bisericii, biserica care, sigur, datorită vechimii și frumuseții ei, este monument istoric, pot spune, sper să nu mă înșel, că cel puțin din zona Maramureșului și Sănmarului este una dintre cele mai bine păstrate biserici la o astfel de vechime din piatră. Și eu zic că se păstrează așa de bine și de frumos tocmai pentru că biserica este vie. Adică biserica nu este un muzeu. În fiecare zi avem un program liturgic, avem slujbă deci în fiecare zi, iar duminica și sărbători, sigur, așa cum îi stă bine creștinului, biserica este plină de oameni. Rugăciunile noastre nu ne trece cu vederea în nevoi și din primejdii ne izbăvește pre noi. Una curată, una binecuvântată. Pictura a fost refăcută inițial. Sigur, pe vremea respectivă nu era posibilitatea neapărat de a face o pictură foarte bună, foarte reușită, astfel încât au fost niște scene biblice pictate pe pânză și lipite direct pe perete. Sigur, între timp, scenele acelea nu au rezistat și pictura s-a refăcut, s-a renovat, încercând totul să se respecte forma vechii picturi care a existat în biserică. Despre iconostas vă spuneam că acesta este iconostasul, este foarte, foarte bine realizat,
Artistul a fost deosebit de priceput și hramul cu vioase Parascheva pe care le vedeți reprezentat în partea aceasta aici, este cu vioasa Parascheva, hramul bisericii și ocrotitoare, așa cum spune noi, a localității noastre. Este foarte interesant faptul că avem hramul cu vioasa Parascheva nu numai la noi, la Cetățele, ci în majoritatea localităților de prin Maramureș și din zona Lăpușului și din zona Maramureșului istoric. În vremuri grele și chiar foarte grele, după cum știți și după cum ne spune istoria, noi am ținut foarte mult, cel din Transilvania, foarte mult legătura cu Moldova. Și acolo era cu vioasa Parascheva de la Iași. Și inclusiv mănăstirile Puna și celelalte mănăstiri care au fost în Moldova au trimis aici, la noi, în Maramureș și în Transilvania, călugări care știau carte și care pur și simplu veneau și copiau cărți liturgice și de slujbă și ne le lăsau nouă. Unii dintre ei rămânând să și slujească aici și astfel primind hramul cu vioasa Parascheva. Ca în orice biserică ortodoxă, aici cupola bisericii este sigur semicirculară, altarul iarăși este semicircular, biserica este împărțită așa ca orice biserică ortodoxă în trei părți, în pronaos, naos și altar. Se pare că partea de pronaos sau pridvor exterior a fost construită la câtva timp, poate la 100-150 de ani după ce s-a terminat biserica, pentru că numărul credincioșilor au crescut și biserica a devenit neîncăpătoare. Și de aceea s-a mai construit și pridvorul exterior, pronaos. Oricare sat, în vremurile îndepărtate, sate românești, dintr-un sat nu lipsea biserica și școala. Acum, în ceea ce privește școala, o să mă refer în câteva cuvinte la școala din localitate. La început, această școală a funcționat la granița dintre Dănești și Bontăieni. Una dintre dăscălițele de seamă a zonei a fost domnișoara Aurelia Rusul. Așa pretinzia să-i se spună, pentru că niciodată nu a fost căsătorită. Originară din părțile Brașovului, a ajuns în satul Bontăieni, mai întâi în satul Negreia, din 1904. Ea a fost adusă de unul dintre bogații satului Negreia, Atanasie Demian, participant la Marea Unire de la 1918 și a fost adusă în satul Negreia. La 29 de ani o întâlnim ca dăscăliță în Negreia, unde ocupă paralel cu postul de învățător și postul de cantor, docent, la Biserica Greco-Catolică din localitatea Negreia. Până în 1914 stă ca învățătoare în satul Negreia, iar din 1914 se retrage în satul Bontăieni. Aici, la Bontăieni, și-a trăit întreaga ei viață. A fost dăscăliță, a fost fiică a satului, a fost cea care a îndrăgit agricultura. Păcat că nimeni n-a știut să profite nu să profite, ci să noteze undeva date despre această figură importantă a învățământului și a satului. Să știți că ea îi învăța pe copii agricultura. A avut o livadă, iar din livada respectivă premia copiii. Dădea pomișori, premiu. N-avea de unde să dea cărți, să dea diplome, dar îi stimula în viața de zi cu zi în agricultură.
La fel se întâmpla, deci era același obicei și pe care îl practica și Părintele Vasile Lucaciu. Ea a fost cea care a adus acele minunate flori hortensii, care și astăzi se mai găsesc în fața casei. Acea dragoste pentru flori, pentru frumos, le-a fost insuflată copiilor de mici pentru flori, pentru că ea a făcut o grădină cu flori, un mic părculeț în fața școlii. A ieșit la pensie și a rămas în continuare să locuiască la Buntăieni. A rămas legată de aceste meleaguri. Chiar și în pensie fiind, n-a uitat școala și n-a uitat satul. Atunci când s-a pus problema construirii unei noi clădiri a școlii, domnișoara a dat în schimb unei familii din Șindrești teren, familia Ciocotișan, din câte am eu de la Șindrești, a dat pământ în schimb ca să se construiască școala. A ajutat cu bani și material de construcție la construirea noului lăcaș al școlii. Deci, un om care și-a pus întreaga viață în slujba comunității, în slujba învățământului, chiar și atunci când putea să-și trăiască viața în liniște, cu mica ei pensie pe care o avea, totuși a considerat că menirea ei este până în ultima clipă. Deci nu degeaba cineva a spus, dascălul este lumânarea care se stinge încet. Din cele auzite de mine, Goga a fost de câteva ori, de vreo 2 sau de 3 ori a fost în comuna Șișești, iar o singură dată să fi venit chiar la domnișoara acasă. Nu a vrut să stea de vorbă cu Goga, a refuzat, dar i-a purtat iubire veșnică. Tot așa, din auzitele celor care au fost mult mai mult timp în preajma domnișoarei, Goga, ajungând în cadrul ministerului, fiind ministru, i-a trimis o scrisoare prin care a întrebat ce să facă pentru ea și ea n-a cerut nimic. Și se pare că atunci s-au dat salarii foarte mari la vremea aceea și așa domnișoara din banii aia a mărit clădirea școlii, a reușit să mărească, să facă o școală mult mai mare pentru vremurile respective. Deci așa se pare că poezia Dăscălița este dedicată domnișoarei. Eu am fost la Ciucea cu copiii în excursie, iar cei de la Ciucea nici nu vreau să audă. Cum că această poezie a fost dedicată uneia dintre surorile lui Goga, care a murit tânără și care era tot dăscăliță. Deci se face o analogie, dar totuși o iubire care o păstrez în taină nu se uită așa ușor. Biserica aici la noi, asta bătrână, o fost numai 11 familii în sat. Și lemnile s-o taie de acolo, de pe Lococeala. Și s-o făcut. Și o făcut-o întâie, prima dată, o făcut o bisericuță mică acolo pe Dâmburi. Și țatarii, nu știu ce, de aici au venit și-o spart-o și clopul tot ceala, ce-o făcut clopul de argint mare, acolo s-a îngropat în pământ, nu l-a mai aflat nimeni veci, unii l-au îngropat. Și apoi de acolo au 11 familii. Da, meseriașii care au făcut biserica, de unde au fost de aici? Apoi nu știu să vă spui de unde au fost, cred că au fost, nu știu cum eu zic, Bucuru, așa ceva l-a chemat. Zis că acela a făcut-o, biserica, dar numai din, cum s-o tăiet atunci, nu de circulă, lemnele în circulă, o îngatere, o așa, cu vancoșul, cum zicea atunci, vancoș. Un săriseu mare pune pe capre sus, acolo, lemnul, și apoi 2 oameni era jos și unul sus, și apoi așa trage și așa le-au făcut ghile acolo, până când au făcut biserica. Și șindila au făcut-o
Șindila. S-a făcut aici în pădurea Besericii, aici unde a fost pădurea Besericii, acolo s-a făcut Șindila paie. Nu, și abia de atunci încoace s-a reparat. Într-una s-a reparat, că o fost trăznită. Și apoi eu pus paratrăznit și cu paratrăznit tot trăznit-o odată, până jos. Și apoi eu acoperit-o, de când știm noi, de 3 ori s-a acoperit biserica. Apoi pictura până Londru, nu știu să vă spui cine a făcut-o, nu știu, nu. Biserica e făcută pe zola oamenilor, au fost numai 11 familii și ce a făcut biserica în sat. Și apoi s-a mai înmulțit până când o gatat, a fost 38 de oameni, pe când s-a gatat biserica, că nu s-a gatat în 2 ani. De bună seamă. Nu. Și apoi, așa noi nu renunțăm la ea. Biserica e a noastră până unde, că nu e făcută de nimeni, fără ea noastră, făcută de moși, strămoși noștri. Adevărata bogăție a locului, eu cred că sunt oamenii. Ați văzut, în timpul slujbei stăteam cu toții în genunchi, stăteam pe cibrișor sălbatic și de curând am aflat că acolo unde crește cibrișorul sălbatic, în pământ, este un filon de aur, este aur. Acesta este și această comunitate din Șișești. E un filon de aur acolo jos și aici. Este un filon de aur care nu așteaptă altceva decât să fie exploatat. Să nu lăsăm să piară.